Eu socot că minoritățile naționale trebuie să cunoască limba statului în care se află. Eu de origine sunt bulgar. Tata meu până la 7 ani n-a știut altă limbă decât limba bulgară. Cu părere de rău, eu nu o cunosc limba bulgară, îmi pare rău, dar a vorbit într-o perfectă limbă românească și mi spunea despre acea perioadă, perioada interbelică, nu era problemă în privința limbii. Eu aici pot să adaug un lucru foarte important, iată satul meu Gavanoasa, din sudul Basarabiei, din raionul Cahul astăzi, avem mai multe etnii. Sunt moldoveni români, sunt ucraineni, sunt ruși, nu mulți ruși, sunt mulți găgăuși, sunt bulgari, sunt romi, dar principalul toți cunosc limba română o cunosc și meritul este a școlii noastre din sat, fiindcă toți copiii au trecut prin școala românească. Știind limba, ea ca limba i-a unit pe toți. Limba satul Gavanoasa ar fi un model pentru toată Republica Moldova.